e mai. M-o poftiți-o crucea-l mării, când vrea să-i fac o cântare. Pum să pași la zămari, măi, măi. Sunt-ți vestea în sus și-n jos, măi, că eu știu cânta frumos, măi. Și-acolo unde-i cânt eu și nu-mi și curbă rău, măi. Ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra. S-o făcut, măi, să n-ai lipsă din nimic, măi. Să-mi braci casa mirelui, că sunteți oameni fului, măi. Ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra da ra, ram da ra da ra. Eu fost dragă, măi, așa-i fi lume la sat, măi. Totdeauna la frumos trage omul bucuros, măi. Ram da ra da ra da ra, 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 ram da ra da ra da ra. Și la nanaș, măi, parcă-s niște păunaș, măi. Lângă mirs-o așazat, că doar eu cununat, măi. Era.
măruliță, da frunze verde a bobului. Jocul măi bătuta, da altul luminui. Care știe bine, da jocul ăsta a juca. Vie lângă mine, da uite, uite așa. Cine joacă pie maș, da măi bădiță, bădișor. După fluier și dobaș, da măi bădiță, măi. La știa juca, măi bădiță, bădișor. Și deloc nu s-a încurca, măi bădiță, măi. Hăi, hăi, bădișor, căciulă neagră, jocul ăsta nu-i de șagă. Dacă nu știa juca, lasă-te mă încurca. Și mai stai pe alăturea. Se uită flăcăie, da se uită flăcăie lungă. La joc bădița îi tare priceput. Vine și vecinul, da și se prinde alăturea. S-o porni saracu, da nu știa juca. Pui vecine de aici, da mai bădiță, bădișor. Și timpați a juca, mai bădiță, mai. Tu nu vezi că ești greu, bădiță, bădișor. Nu te poți ține de noi. Hăi, hăi, măi, vecine dumneata, vezi că nu știa juca. Fă bine, nu ne-ncurca. Hopa! Săracu vecinul, da tare rău s-a supărat. Că l-o mai departe, da ședin cu suflat. Lasă stai acolo, da mult și bine mânios. Dacă l-a bătută, da nu-i îndămânos. Nu știu, trebuie să fac cumva, măi, bădiță, bădișor. Cine a juca, măi bădiță, măi. Pentru o țări din bățătură, măi bădiță, bădișor. Mi-a cosă o săptămână. Hăi, hăi, niciodată nu se știe cu vecinul ce-ar să fie. A venit la noi acasă și m-a cerit din mireasă. Ia ca așa, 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 măi. Telespectatori, am revenit în direct aici la Rapsodia TV Botoșani într-o seară specială când o aniversăm pe Grațiela Balan. Cea de-a doua parte a emisiunii noastre a fost deschisă chiar de sărbătorita noastră. Bună seara, dragi telespectatori, bună seara cinstită și onorantă adunare. Bună seara! Microfon, un microfon. Bună seara, dragi telespectatori! Bună seara, cinstită și onorantă adunare! Bună seara, stimată și binecuvântată sărbătorită! Că toți sunt la început de an, la mulți ani, frați români, să dea Dumnezeu ca binele pe care îl căutăm peste tot să-l găsim și în ograda noastră și să fim sănătoși și împăcați cu viața. Astăzi am bucuria de a fi lângă finuța mea, un boț de lut și de aur pentru bunici și pentru părinți de undeva de la Dorotea, de la Poala Muntelui. Și bucuria este cu atât mai mare cu cât încreștinezi un copil și când îți dai seama că Dumnezeu ți-a dat binecuvântare de a avea aproape un cuhar, spui, Doamne, dar trebuie și vremea să poți să gust din roadele pomului pe care l-am răsădit. Eu astăzi am venit cu un cadou pentru Fina, care este o vorbă la noi, ai carte, ai parte. Și am adus eu în traistuța mea de lână. Păi am adus istoria muzicii la români, o carte editată de Centrul Cultural Bucovina, să fie spre folos, spre cunoaștere și spre aduce mai departe ceea ce trebuie pentru alți copchilași care sper din toată inima să fie pe lângă tine, pentru că noi în acest moment ne dorim ca acești copii pe care creștem ca la carte se educe și să pună pe calea bună, pe calea românească, pe calea spiritului nostru, alți copii. Ți-am scris eu acolo câte ceva. Ți-am mai adus un ghid al iubitorilor de folclor, tot de la Centrul Cultural Bucovina, pe care sper să îl citești, la Centrul Culturii Tradiționale. Așa, acolo un inaștu. Aici am mai adus colinde din Bucovina, sunt colinde culese de Alexandru Voivitca, cel care este unul dintre marii noștri culegători, un învățător cuhar de la Cernăuți, care
În perioada 1900-1925, au cules aproape 4000 de cântece, melodii din zona Bucovinei. Ceea ce a cules dumnealui atunci, noi am reușit să tipărim și de la lume adunate înapoi la lume date. Da. Numai că după 100 de ani. Dar să știți că nu este nicio diferență din ce a fost atunci și ceea ce este acum. Indiferent că mașinile noastre sunt din ce în ce mai scumpe, indiferent că stăm în fața calculatorului sau, mă rog, pierdem concediile în Tenerife sau le câștigăm în Tenerife sau Dumnezeu Sfântul mai știe pe unde ne duce soarta, esența vieții rămâne aceeași. Ne naștem la fel, singuri, și murim singuri. Dragostea este cea care ne leagă, oamenii sunt cei care ne fac să fim ceea ce suntem, cu bune, cu rele, chiar dacă vremurile sunt oarecum, nu știu dacă încordate, ușor încețoșate în acest moment, și chiar dacă mai vine câte o pâclă câteodată, las-o să treacă. Avem legătura noastră creștină, crucea, cu cel de sus și cu cei din prejurul nostru. Deci cu Dumnezeu și cu oamenii și cu dragostea ne putem duce înainte. Rânduiala rămâne aceeași. Și urarea noastră din străbuni, vreau să rămân aceeași, mânca var raiu, piteți, dar nu odată. Pe rând, ca să puteți să vă simțiți bine acolo unde vine răsplata a ceea ce am trăit pe pământ. Ce să vă spun? Cred că ar trebui să mai și cânt ceva. Mi se pare că pot să fac și de alte și alea, nu o să pun probleme, dar la ora asta parcă tare bun cântat o mocă dacă tot e frig pe afară. Așadar, și dacă, oameni buni, dacă ați închis găinile, eu vă trag și o cântare din toată inima. Călin, dacă mă fac și eu mai mintitică, primesc și eu așa ceva? Da, cu drag. Vă mulțumesc din suflet pentru toate gândurile frumoase, pentru cadoul frumos, pentru susținerea pe care mi-o acordați și pentru tot ce faceți pentru mine. Să trăiască nașul nașilor. Cântă pentru dumneavoastră Călin Bureteanu. Frunză, foaie, lată, hai uite-ți odată, s-o împingem ca să pornească și când dar să se învârtească, la să trebuiască și nașii uitată. Ian, hai dați puteți, ca la ea slovăți, și n-ar vrea în joc să vie, să joa și policajii, care la videa să știe cât-i din drazneț. Mai ținim, Doamne, o leacă, lasă anii să-ntreacă, o să pot să știu mulți ani și să știu la ce-am trăit, măi! Hai, da tot așa și ne-om apucam, tă-te mână câte doi, să togim țara înapoi, cine s-a pornit cu noi, mulți s-a bucurat. Hai de-acum și n-om banui, când nu ne-am pornit cu graba și n-om sta că stăm degeaba, până mi-a ribinit treaba, nu ne-om frasui. O tare greu cu boiniș și la valii tot împinge, bă, nu ne-om plânge de boi, câtea și o-mi trage noi, bă. Ai o da
atâtăți care mai puteți, de-o murni o să pornească, că-i treabă gospodarească, neamul nostru să trăiască și să-l știi tăți. Hai da hai și hai, când în chip să stai, cât de-ar și șar și să și, așa n-are să rămâie, cât mai asti ominii, nu-i chip să ti dai. Bă, și de-ar și să ni batiem, bă, tot aici te-ar rămâne, bă! Cum a fost, n-ar să mai și! Cum a fost, n-ar să mai și! Nici așa n-ar să rămâi! Ei bă, la prostii că-s neabun, că cu minte am fost distul, și-o fost vremea și cu minte, că neabun am fost înainte. N-ani-o fost dragă lumea și-am trăit bine cu ea, cu oamenii m-am cinstit, cu mândrile m-am iubit. De reale să uiți vrei, băi, cu voler ca tima ei și cu getele finei. Când vezi lelea cum se-ntoarce și tot cu dinaintea încoașe, tu te faci când nu o vezi, ia-ți faci și din ochi s-o crezi. Bine-mi pare, deși-mi pare, că mândra-i frocoasă tare, când te uiți în urma ei, scapă râd din ochi scântei. O leliță elișoară, în iunac și-o ațășoară, băi, cuculii sunt câțnii, să trăiesc cu bucurie, și la lucru, și la joc, și la hătii, la un loc. Să pot și cum se cuvine, cu cine-a stat lângă mine. Le-a plas și ori nu le-a plas, și altul mama nu mai face. Și din jiți de jii, tătă viața ars în jii. Băi, bă, da, prostii că-s neabun, că minte am fost distul, azi neabun mâini cu minte, cum îs eu mă aduc înainte. Dă-mi, Doamne, cât să pot duce și unde mă să pot ajunge, să și om de omenie, să trăiesc cu bucurie. Bă, da, prostii că-s neabun, că cu minte am fost distul, azi neabun mâini cu minte, cum îs eu mă aduc înainte. Tinereță, unde duci? Unde te sâlești să ajungi? Și-ai măi doruri, nu vrei să mai stai cu mine, tinereță, draga mea? Să mai știu de drag și lumii, tinereța mea. Te-aș pune pe pernă în casă, tinereță, draga mea. Cât tari ne-ai fost frumoasă, tinereța mea. Ți-aș lua basmaluță nouă și te-aș mai ține o zi două, să nu te treci ca șoroauă. Dă-mi, Doamne, și nu-mi da mult, din câte ți le-am cerut, și-ai măi doruri. Dă-mi, Doamne, să pot trăi, of, măi dor și doruri, să știu om cu oamenii, și-ai măi doruri. Și cu răli și cu bunii, of, măi dor și doruri, cum i-ai dat la om pe lume, și-ai măi doruri. Să pot, Doamne, să trăiesc, copcilașă să-mi cresc,
Și apoi, Doamne, mulți amnesc. Vini, dealul să nu-l pot sui, nici la drum lung a porni, of, măi doruli. Lasă-mă, Doamne, cu minti, of, măi dorșe doruli, și-un chic de dor ca înainte, of, măi doruli. Să am cu și-n sfatui, of, măi dorșe doruli, cât soarele m-a-ncalză, of, măi doruli. Că-s prin viață treacători, cum îi pe sub soare-un nor, îs din lut și-n lut m-oi duși, și-n urmă voi lasa o cruși. Rămâi, tată, sănătos, dacă n-ai fost bucuros, ca să ai o
dansă bățoasă, că are inoră frumoasă, bucuros rânerile, că l-așteaptă ghinile. Soacra-i mândră și bățoasă, că are inoră frumoasă, bucuros rânerile, că l-așteaptă ghinile. Aș nerea să nu mai plânge, că la soacră tată e duce, ca să-i și de ajutor, ca noră de la feșor. Cântă lăutac pe preț, pe soacra mică-i tare tristă, se roagă la sfântul soare să țăieze oameni mai mari. Cântă lăutac pe preț, pe soacra mică-i tare tristă, se roagă la sfântul soare să țăieze oameni mai mari. Ulei mei faci, fata nu se mai întoarce, și găința-i cumpăra, fata nu mai este a ta. De trei ori pe lângă masă, să spatim rău din casă, să rămână ghinili, să trăiască tinerii. Saltă, floarea mea.
lume. Știu că multe nopți ai plâns și la pieptul tău m-ai strâns. Grijul nu ne-ai arătat, numai dragoste ne-ai dat. Astăzi cu drag vă cântăm, lume să te bucurăm. Cântă mama lângă fată, iar în horă cu tățaică. Saltă. Bătrânețea de-ar veni, măi, tot la fel te voi iubi și copchila mea vei fi, măi. Azi cântăm, lumea ne-ascultă, Dumnezeu binecuvântă, legătura noastră-i sfântă. Știu, măicuță, viața-i grea, dar mai învăța ceva. Cu iubire și credință, toate sunt cu biruință. Astăzi cu drag vă cântăm, lume să te bucurăm. Cântă mama lângă fată, iar în horă cu tăți saltă. Astăzi cu drag vă cântăm, lume să te bucurăm. Cântă mama lângă fată, iar în horă cu tăți saltă. Cântă mama lângă fată, un cântecel în prima audiție la Rapsodia TV, realizat cu maestru Alexandru Havriliuc. Irinca și doamna Mariana Orgeru. Foarte frumos textul. Adică un cântec la microfon. Deci este tot ce mi-am dorit în viață. A fost prima noastră melodie să fie un duet cu fetița. Și acum îmi dau lacrime când mi-aduc aminte că exact ceea ce mi-am dorit, doamna Mariana chiar așa ne-a pus în cântec. Toată dragostea mea pentru fetiță și pentru băiatul a fost transmisă. Și cu siguranță mulți dintre cei care ne-au ascultat se regăsesc în versurile acestea minunate. Călin are două fetițe, cântă fetițele tale, Călin. Fetițele mele cântă, sau joacă după cum le cânti tu. Rânduiala este clară. Cântăm după ce terminăm treaba. Că vremurile au venit de asemenea manieră încât dacă ne apucăm toți de cântat, nu mai are și ne faci treabă. Așa că hai prima dată să facem treabă și după aceea mai și cântăm. Și la fina, la fel am spus și la toți cei care pleacă pe acest drum, dacă hotărâți să fiți purtători ai cântecului popular, să știți că este o răspundere foarte, foarte mare, din cauza că pe vremuri nu era o problemă. Mergea țara asta, puteam să trăim în țara asta. Acum trebuie să recunoaștem faptul că motorul țării trage în altă parte, nu trage acasă. Și știți că marea majoritate aveți copii plecați în străinătate. Copiii sunt cei care au fost educați în această țară, sunt cei care trebuiau să muncească pentru această țară. Au mai rămas, pe care i-a pregătit această țară. Pe care a pregătit această țară. Au mai rămas cei mai în vârstă și cei mai tineri care vin, de care trebuie în acest moment să se agațe toată speranța noastră și trebuie să fie însoțiți de seriozitatea noastră, pentru că nu avem altă șansă. Noi am crescut și am crescut și am crescut, dar tot au plecat, au plecat. Uite că acest popor încă mai are putere să se refacă și vin niște copii extraordinari. Ceea ce vreau eu să atrag atenția, cred că cea mai bună educație este educația prin și pentru muncă și noi am fost generația care am crescut cu muncă. Nu toșât nimenea dacă o mărs la coasă, dacă o prășit, dacă o mai mărs cu oile, cu jitile sau cu ce a fost. Până la urmă a fost loc și de școală. Așa cum a fost școala pe vremea aceea, ne-am dat seama că a fost o școală foarte bună. O criticat-o toată lumea, da? Acum, nu știu, am criticat noi sau au criticat alții în locul nostru, vorbit alții în locul nostru. Problema
ține de noi, de respectul pe care am spus eu că trebuie să-l ținem, cu fiind aici de față, purtând discuții în casă ca în orice familie. Părerea mea este că toți cei care pleacă pe acest drum, e un drum greu, dar trebuie să-și asume faptul că odată ce tu porți valorile acestui neam, trebuie să-ți asumi și rolul de educator și formator, pentru că vrei, nu vrei, ești un purtător de cultură, de suflet, de spirit românesc. Și asta nu se face fără carte, fără școală, nu se face fără educație. Este imposibil în ziua de astăzi, când nu mai este satul cel care să te poarte și să te educe. Pe vremuri, vroiai, nu vroiai, satul te educa. Satul te scotea la joc, satul te însura, nu mișcai în front, gata, până aici, de aici respecti canonul. Satul te ducea la biserică, satul te învăța să fii harnic, că dacă nu erai harnic, intrai în gura lumii și râdea lumea de tine. Nu-i așa era? Corect. Vai de mine, râde lumea de noi. Și dacă te procopseai cu poreclă, neam de neamul tău, nu, deci mai mare condamnare nu se purta. Și apoi frica e ruptă de rai. Hai să ne înțelegem că cea mai mare victorie pe care o are un om, o are cu el însuși. Corect. Așa că știți cam ce trăire avem noi când vrem să mergem în stânga și spunem, nu, nu, mă duc în partea asta altă, deși că am mai fost odată acolo și le-am dat pe toate peste cap și dacă nu le fac la rând, vin toate peste mine. Și vrei, nu vrei, trebuie să te duci înainte. Așa că vorbeam de domnul sau bădița Sandu, Havriluc. Este ceea ce se cheamă un exemplu de muncă. De un om care s-a dăruit. El a cântat la trompetă. Este cel care a ridicat trompeta la rang de virtute. A fost unul dintre primii noștri trompetiști care a făcut din acest instrument religie. Oamenii, dacă nu au la noi trompeta și să suni într-un fel, nu sunt mulțumiți. Bădița Sandu, la vremea lui, și cu ansamblul Ciprian Porumbescu, și cu formația lui de cântat la nunți, și cu grupurile cu care a cântat în străinătate, peste tot s-a respectat ca un bun profesionist. În ziua în care el s-a retras, s-a pensionat, s-a dus într-o lume a lui, a spus, stai că eu am o treabă pe pământul ăsta. Și în spatele multor artiști este acest Alexandru Havriluc, pe care în fața domniilor voastre suntem la începutul anului 2021, când eu mă gândeam că o să zburăm cu rachetele pe lună și mă gândesc că am vreo trei oiți, mai eu două vacuți, dacă ne-o și un caluț, sunt tare mulțumit, dacă mă lasă în pace, numai să nu zbor nicăieri, numai să mă lea să trăiesc. Deci suntem în 2021 și acest Alexandru Havriluc nu s-a oprit, cu fiecare a avut timp să vorbească, în sufletul fiecăruia a intrat și a oferit ceea ce a putut el să ofere, linie melodică, cântec, trăire, pentru că într-un cântec tu transmiți, cum a spus doamna, viața mea este în acest cântec. Se cheamă caracter sincretic, un sincretism, asta înseamnă că e potriviri între linia melodică, cum simt eu cântarea, textul, mesajul, vorbile și ritmul. Că dacă încep eu să cânt de jele pe una rapidă, iute și de grabă, seara bună noapte, vei și faci. Ori plângi, ori așa cum eu am considerat, râzi. Eu am preluat o melodie din repertoriul lui Vadim Gheorghelaș, Părinții Părinții, care am considerat că a fost o greșeală din partea celui care a înregistrat-o. A înregistrat-o pe tempo de sârbă. Ori textul ăla care este dedicat părinților care nu mai există era total nepotrivit. E o vorbă la de care mai spune, nu contează mortul, mormântarea și frumoasă. Dar una peste alta, să știți că în acest moment, adică nu are rost să facem noi analiză muzicală acum, nu, sau dar există foarte multe exemple de acest gen. Deci una e una, alta e alta. Nu mai merge cum mere, nu mai tai cum tăia. Din cauza asta, acești tineri, care nu o să învețe la Paris, o să învețe aici, trebuie să înțeleagă, după aceea la Paris, trebuie să se înțeleagă în primul rând esența noastră și felul nostru de a trăi. Maliguța noastră cu brânză nu se potrijește cu nimic de la ei. Cu toate că noi luăm și Coca-Cola lor și toate nebuniile. Dar una peste alta, felul nostru de a ne îmbrăca, felul nostru de a trăi, felul nostru de a vorbi, de a simți,
este al nostru, pentru că așa suntem noi construiți și ce nouă ni se potrivește, nu cred că se potrivește altuia. De asta e foarte important să înțelegem acest popor. Trebuie să înțelegem ce înseamnă să fim ortodoxi, trebuie să înțelegem că fără biserică și fără Dumnezeu nu se poate. Deci tăti cu Dumnezeu și tăti cu familie. Pentru că dacă Dumnezeu a dat un bărbat și o femeie, are rost să mai schimbăm noi treaba de la Dumnezeu? Cum să mă bag eu în să schimb lumea asta? Dacă asta este normalitatea. Până la urmă, ziua are noapte, acru sau saratul are dulci, frigul are reașe și toate sunt și complementare. Și aniversarea are cântec. Și aniversarea are cântec și vă rog frumos să nu mă mai puneți să vorbesc, că-s greu de oprit. Și acum cântă domnul Călin Brăteanu. Numai domnii Brândușe. Le mulțumesc, dragilor mei prieteni, pentru prezență. Îi spun încă o dată la mulți ani Gabrielei, Grațielei, o să-ți dau, cum spuneau la țară, cum se spune la... Unieluț. Unieluț la primăvară, că ți-am greșit numele, deși îl știu foarte bine. Mulțumesc încă o dată mamei tale pentru sprijin, părinților tăi, doamnei profesoare Maria Macovei. Vreau să-i mulțumesc doamnei Maria Macovei pentru tot ce face pentru mine și pentru noi. Vreau să vă mulțumesc dumneavoastră pentru surpriza pe care mi-ați făcut-o și vreau să vă mulțumesc vouă pentru că v-ați răpit din timpul dumneavoastră prețios pentru a-ți fi în această seară alături de mine. Mulțumesc! Vă salutăm și pe sora Celinei Gherghelaș, care ne urmărește acum online. Sora ei i-a dedicat toate cântecele din această seară. La Londra este sau? Spania. În Spania este sora Celinei Gherghelaș. Îi facem cu mâna și îi face și Celina toate cântecele din emisiunea aceasta pentru cei care urmăresc Rapsodia TV la această oră. Vom avea o reluare în această seară la orele 22, mâine dimineață începând cu orele 10. Îi mulțumesc lui Călin Brăteanu că și de această dată a venit și a răpit din timpul lui prețios și a venit alături de fina dumnealui. Mi se spune din regie că trebuie să cântăm. Brândușa Covalciuc Ciobanu, Mircea Brehuiescu, Cristina Clara Condurache, Radu Huțanu, Vili Ungurean. Vă spunem la revedere. Vor cânta pentru dumneavoastră la final Călin Brăteanu și sărbătorita noastră Grațiela Balan. Până la următoarea întâlnire, să auzim numai și numai de bine. La revedere! Oamenii spilumi și-mi dragii ei, știu câțiva să-i pui pirană spumă prin ei. Din câți oamenii spilumi și-mi dragii ei, știu câțiva să-i pui pirană spumă prin ei. Am pus și mie-n viață să mă sfatuiesc, și-mi dragu mătrii să ne întâlnesc. Am pus și mie-n viață să mă sfatuiesc, și-mi dragu mătrii să ne întâlnesc. Bine ar trebui și ava! Și m-a ajutat. Cum mă trai, femeie mândră, ca tot neamul eu, fruntea sus și cheptul față, cât i-a și greu. Cum mă trai, femeie mândră, ca tot neamul eu, fruntea sus și cheptul față, cât i-a și greu. Din acas nu știi, nu știi, mi teamă, și dacă o mai supiri, nu te bagă în seamă. Din acas nu știi, nu știi, mi teamă, și dacă o mai supiri, nu te bagă în seamă. Am cu mătră gospodină și casa e o grădină. Câteodată ca tăt omul cheltuiesc mai mult și mă duc până la cumătru să mă împrumut. Câteodată ca tăt omul cheltuiesc mai mult și mă duc până la cumătru să mă împrumut. Când tată la mine cu fața voioasă, știu că trebuie să intru să mă așez la masă. Când tată la mine cu fața voioasă, știu că trebuie să intru să mă așez la masă. Mai bem un pahar și noi și mai grăim amândoi. Dacă-i vrei
Vremea mea se cununce, spre mine voi. Fac o cruce, Doamne ajută, nu dau înapoi. Dacă vremea mea se cununce, spre mine voi. Fac o cruce, Doamne ajută, nu dau înapoi. Mă sunt gospodar și mitar ghini, când îmi știu cu mătri, stând pe lângă mine. Mă sunt gospodar și mitar ghini, când îmi știu cu mătri, stând pe lângă mine. Așa e pe lume dat, tăti cu oameni să fac, și la bine și la rău, te ajut cu neamul tău. Cu vorba românului, tăți și lui cu nașul lui. Lai-ță eu m-ascol, oh, oh, oh. Mâna gândă, cheptul gol, oh, oh, oh. Vende-i șepa chiului, măi, să uită femeile, parcă prin rachii cotit, măi, măi. Să gândesc eu la staghinii, să joace un joc cu mine, zbar la cum să cuvine, măi, măi. Ăla un câine la prea dur, pe dar a cântat și iubit, de cât primul pipamâi. Jocoaie sta, pot să-l joc, ho, ho, ho. Dau un chican, greu mă-ntorc, ho, ho, ho. Hărachii au fost cam tari și s-o lasat în chișoari. Când mă-ntorc, iute, mă doare, măi, măi. În schimb un chișor cu altul, să uită că am încălțatul, că mă aleg între cumbradul, măi, măi. Uită, ia la ratașină, de pământ de să vină, parcă n-are mă prișină. Când la nevastă ei bine, of, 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 și-și iau ochii de pe mine, of, of, of. Mai într-un colț eu mă atrag, măi, prietenii mei drag, și mai povestim din sat, măi, măi. Că la moldoveană îi plași să cânte, da, și să joace, și când ia să leșăm pașii, măi, măi. Dacă leșăm banii lui, îi băia cum altul nu-i pe fața pământului. Jocoaie sta și-l joc eu, ho, ho, ho. L-o juc atât neamul eu, ho, ho, ho. Îi joc cu strigaturi multi, se joacă la noi la munti, și ne vrea poate să le asculte, măi, măi. Din fundul Moldovin de-al, măi, din Glodul până-n Banat, stăjoa și tăți au habar, măi, măi. E care-i gospodare, o leacă, să joacă, nu se poate să nu-i placă. De pe lață eu mă scol. Știi ce-i îndurat să mă aduci pe lume? Câte nopți ai stat cu mine de mai leganat? Ai vrut să pașesc în viață fără nici o teamă, și și mult te-ai îndurat, numai tu știi, mamă. Of, dor și drag, strimă din lume, și mă rog la Dumnezeu ca să-ți știi bine. N-am să uit, mamă, vreodată că ai avut rabat.
mari și ne-ai privegheat carea pe care am pornit. Tu ne-ai zis și rău în lumii să nu bagă în seamă și mult ai suferit, numai tu știi, mamă. Oh, dor și dragoste din lumii și mă rog la Dumnezeu ca să-ți și bine. Când mi-a fost mai greu în viață, te-am știut cu mine. N-ai dormit zi și nici noapte și m-ai ajutat. Te-ai zbatut să nu plătesc supărării, mamă, și cât vrei să mă știi bine, numai tu știi, mamă. Of, dor și drag, îți strimă din lume și mă rog la Dumnezeu ca să-ți și bine. Cel de sus te-ți purtăm o cruși. Azi mă aștept să vin la tine și ajung mai greu. Am copii și văd ce înseamnă casă și părinte. Și ești, mamă, cât un munte în sufletul meu. Deși te port cu mine ca pe o icoană și din inimă îți vreau spune, sărut mâna, mamă. Mai dorul în dor, mândrișezători să fac ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Că vin gospodinele, mai dorul în dor, ca să învețe fetile ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Cum să-ți iasă la război ta-era-ri-ra-ri-ra. Pânză albă ca la noi ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Mai vin și babili ca să învețe fetele, mă. Hai, hai, fete multe o vinit, mai dorul dor. Lucru este tare mult, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Una toarce la fuior, mai dorul dor. Alta de-a până de zori, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Iar cele de mărita, ta-era-ri-ra-ri-ra. Dița suță o apuca, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Învață nevestele să nu-ncurci ițele. Fata veșine, mai dorul dor. Ne-am luat altițele, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. De cu sud ne-am apucat, mai dorul dor. Uma ta să și bumbac, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Cam își vin cășlegile, ta-era-ri-ra-ri-ra. Și-om începi horile, ta-era-era-ri-ra-ri-ra. Și-om purta cămeș cu flori, cu sutil așezători, hop, hop, și-așa, măi! Thank you.
și-o cântat la noi. Mai bădiță, bati drag, hai da și noi amândoi. Mai bădiță, măi, s-a unit o băbătân. Mai bădiță, bati drag, și-o fi șorii uin. Mai bădiță, măi, bunii pălării flori, că la joacă-s mulți fișori, că la joacă-s mulți fișori. Mai bădiță, măi, dacă tine așa fălos, nu-i fișor în satul nost, nu-i fișor în satul nost. Mai bădiță, măi, hai, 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 bădi mai repejor, că te joc mi-e taridor. Și te joc și te străgat și te oamenii din sat. Hai, hai, când au trompetile, mai bădiță, bădi drag, mi s-a prin călcâile. Mai bădiță, măi, când au și fluierul, mai bădiță, bădi drag, mi s-a prins sufletul. Mai bădiță, măi, ai bădi nu sta pe loc, că eu musai trebuie să joc, că eu musai trebuie să joc. Mai bădiță, măi, ce mă-nvârti apa sa, să mă satur de jucat, să mă satur de jucat. Mai bădiță, măi, ai, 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 bădiță, intră-n joc, că eu nu stau să te rog. Mai bădiță, bădi drag, la joc și te-o învățat. Mai bădiță, măi, că nu-i altul statul nos. Mai bădiță, bădi drag, ca să joci așa frumos. Mai bădiță, măi, m-a învățat un moș bătrân, că i-am ajutat la fân, că i-am ajutat la fân. Mai bădiță, măi, că a fost moșul în vremea lui, jucă ușul satul lui, jucă ușul satul lui. Mai bădiță, măi, hai, hai, și așa bine m-a învățat. Și altul în sat o să vadă orice și